Te-ai întrebat vreodată de ce, în anumite momente din viață, pare că suntem complet singuri? Acele momente în care ne rugăm și se pare că Dumnezeu tace? Poate că acum treci printr-o fază de singurătate, simțind că rugăciunile tale nu primesc răspuns și că lumea din jurul tău este departe. Astăzi vreau să te invit să privești aceste momente dintr-o altă perspectivă. Și dacă izolarea ta nu este o abandonare, ci o pregătire divină, Dumnezeu, în înțelepciunea sa infinită, folosește momentele de liniște și singurătate pentru a-și modela copiii, pregătindu-i pentru ceva mult mai mare. Când privim la poveștile din Biblie, vedem că înainte de mari misiuni sau realizări, mulți dintre personajele biblice au trecut prin perioade de singurătate. Moise, Ilie și chiar Isus au întâmpinat momente de izolare profundă, dar exact în acele momente Dumnezeu a lucrat cel mai intens în viețile lor. Și dacă momentul tău de singurătate este o oportunitate pentru Dumnezeu de a lucra profund și în viața ta? În acest video vom explora cum izolarea, departe de a fi o pedeapsă, poate fi cel mai mare semn că Dumnezeu pregătește ceva incredibil pentru tine. Moise a fost crescut ca un prinț în Egipt, înconjurat de lux și privilegii. Însă după ce a comis o greșeală, s-a văzut nevoit să fugă în pustiu, unde avea să petreacă 40 de ani în totală izolare. Imaginează-ți contrastul, de la a trăi într-un palat, la o viață solitară și necunoscută în deșert. Pentru mulți, asta ar părea sfârșitul. Moise probabil s-a simțit uitat, pierdut și fără un scop clar. Totuși, tocmai în această perioadă de singurătate, Dumnezeu a început să-l pregătească pe Moise pentru ceva ce nu ar fi putut niciodată să-și imagineze: conducerea poporului Israel în cea mai mare eliberare din istorie. În momentele în care părea că nu se întâmpla nimic, Dumnezeu modela caracterul lui Moise, învățându-l să fie smerit, răbdător și dependent de el. Poate că și tu, la fel ca Moise, te afli într-un deșert, fără să înțelegi scopul acestei izolări. Dar amintește-ți, deșertul este adesea locul unde Dumnezeu ne modelează pentru ceea ce urmează. Moise a fost pregătit pentru marea misiune a vieții sale doar după ce a trecut prin deșert, și același lucru se poate întâmpla și cu tine. Poate că momentul tău de singurătate este locul în care Dumnezeu te pregătește pentru ceva mult mai mare decât îți poți imagina. Ce crezi că Dumnezeu ar putea modela în tine în acest timp? Ilie a fost un profet care a trăit mari momente de curaj și victorie, dar a înfruntat și perioade de descurajare profundă și singurătate. După ce i-a învins pe profeții lui Baal într-o demonstrație puternică a puterii lui Dumnezeu, Ilie s-a văzut fugar, temându-se că va fi ucis de regina Izabela. S-a izolat în deșert, epuizat și descurajat, simțind că misiunea lui s-a încheiat. În acel moment de profundă angoasă, Ilie i-a cerut lui Dumnezeu să-l lase să moară. El credea că este complet singur. Cu toate acestea, tocmai în acel loc de singurătate, Dumnezeu s-a manifestat într-un mod neașteptat. Dumnezeu nu a apărut într-un cutremur sau într-un foc, ci într-o șoaptă blândă. Tăcerea lui Dumnezeu nu era o absență, era o pregătire. Ilie avea nevoie să audă vocea lui Dumnezeu într-un mod mai intim, mai personal. La fel, de multe ori așteptăm ca Dumnezeu să se manifeste grandios în momentele noastre de criză, dar El poate vorbi cu noi într-o șoaptă, în tăcere. Ilie a fost reînnoit în misiunea sa, primind noi instrucțiuni pentru a continua planul lui Dumnezeu. Poate că te afli într-un moment de criză, simțind că totul se prăbușește și că Dumnezeu este departe. Dar dacă El îți vorbește acum, în tăcere, acesta poate fi momentul în care Dumnezeu te reînnoiește și îți dă noi direcții, la fel cum a făcut cu Ilie. Ce crezi că Dumnezeu îți șoptește în acest timp de singurătate? Chiar și Isus, Fiul lui Dumnezeu, a trecut printr-o perioadă de izolare înainte de a-și începe slujirea.
Imediat după ce a fost botezat, Duhul Sfânt l-a dus în deșert, unde a petrecut 40 de zile în post și rugăciune, înfruntând ispitirea lui Satana. Gândește-te la asta, Iisus, care avea o comuniune perfectă cu Tatăl, a fost dus în deșert, un loc arid și solitar. Acolo, Iisus a înfruntat ispite și încercări intense, dar a experimentat și o întărire spirituală profundă. Acea perioadă în deșert nu a fost o pedeapsă, ci o pregătire. Înainte de a face minuni, de a predica și de a salva omenirea, Iisus trebuia să treacă prin acea perioadă de singurătate și ispitire. În acel loc, El și-a reafirmat dependența totală de Tatăl și misiunea sa pe pământ. Uneori, Dumnezeu permite să trecem prin deșert pentru a ne întări spiritual și pentru a ne pregăti pentru misiunea pe care o are pentru noi. Te-ai simțit vreodată ispitit sau încercat în momente de singurătate? Iisus înțelege prin ce treci, pentru că El însuși a înfruntat aceste provocări. În deșert, El a rezistat ispitelor și a ieșit întărit. La fel, perioada ta de izolare poate fi locul în care Dumnezeu te întărește pentru ceva mai mare. Ce înveți în deșertul tău? Cum poți folosi acest timp pentru a te apropia mai mult de Dumnezeu și pentru a te pregăti pentru misiunea pe care El o are pentru tine? Izolarea este adesea interpretată greșit ca un semn de eșec sau abandon. Cu toate acestea, din perspectiva lui Dumnezeu, izolarea poate fi un instrument puternic de pregătire. În multe cazuri, tăcerea lui Dumnezeu și absența răspunsurilor imediate sunt indicii că El lucrează în culise. Izolarea, atât fizică cât și emoțională, poate fi un proces intenționat pentru a ne purifica și modela, pregătindu-ne pentru ceva mult mai mare. Gândește-te la o sămânță. Când este plantată, ea rămâne îngropată în pământ, invizibilă pentru ochi. Pentru o vreme, nu există niciun semn de creștere și pare că nu se întâmplă nimic. Dar, sub pământ, acea sămânță se transformă, își dezvoltă rădăcini și se pregătește să încolțească. Izolarea lui Moise în deșert, fuga lui Ilie într-o peșteră și chiar retragerea lui Isus în deșert sunt exemple despre cum Dumnezeu folosește aceste perioade aparent inactive pentru a realiza o transformare interioară profundă. În acele momente suntem confruntați cu noi înșine și cu fragilitățile noastre, ceea ce ne determină să depindem și mai mult de Dumnezeu. Viața modernă ne învață să valorificăm productivitatea constantă, dar calea lui Dumnezeu este diferită. El folosește timpul de izolare pentru a ne dezvolta răbdarea, perseverența și credința. Când totul în jurul nostru este liniștit, este atunci când trebuie să avem cea mai mare încredere în procesul divin. Izolarea nu este o pauză în călătorie, ci o parte esențială a acesteia, pregătindu-ne pentru ceva ce încă nu putem vedea. Așa cum Moise a avut nevoie de 40 de ani în deșert pentru a fi modelat ca lider, timpul de așteptare și tăcere din viața noastră poate fi de asemenea faza de creștere spirituală cea mai profundă. Dacă îți place acest conținut, nu uita să dai un like. Ne ajută să ajungem la mai mulți oameni cu acest mesaj atât de important. Și dacă nu ești încă abonat la canal, profită de ocazie pentru a te abona și a activa clopoțelul notificărilor, pentru a nu pierde niciunul dintre videoclipurile noastre săptămânale despre curiozități și mistere ale Bibliei. Acum să continuăm cu videoclipul. Povestea lui Iacov ne aduce unul dintre cele mai marcante momente de transformare în izolare. După ani de înșelăciune și conflicte, Iacov s-a aflat într-un punct decisiv al vieții sale, temându-se de reîntâlnirea cu fratele său, Esau. În această perioadă, a ales să se izoleze pentru a petrece noaptea singur. A fost acolo, în singurătatea lui, unde a avut o întâlnire supranaturală cu un înger, o întâlnire care i-a schimbat viața pentru totdeauna. Iacov a luptat toată noaptea cu îngerul, într-o bătălie care reprezenta nu doar o luptă fizică, ci și o luptă interioară și spirituală. El nu lupta doar împotriva îngerului, ci și împotriva trecutului său, a greșelilor și a temerilor sale.
Acesta a fost un moment de profundă transformare pentru el. Când lupta s-a încheiat, Iacov nu mai era același. Numele său a fost schimbat în Israel și a ieșit din acea confruntare cu o identitate nouă, o misiune nouă și chiar un semn fizic al luptei sale. Un șold dislocat care îl va face să șchiopăteze pentru tot restul vieții. Izolarea lui Iacov nu a fost pur și simplu un moment de frică sau fugă, ci o oportunitate de a se întâlni față în față cu Dumnezeu și de a fi transformat. Acea întâlnire nu i-a schimbat doar viața, ci și destinul unei întregi națiuni. Astfel, vedem că izolarea poate fi scenariul în care Dumnezeu ne întâlnește, ne confruntă și ne transformă pentru totdeauna. Nu a fost doar o luptă oarecare. A fost începutul unui nou scop, care a fost posibil doar pentru că Iacov a înfruntat noaptea sa de singurătate. Iosif este un alt exemplu puternic de cum Dumnezeu folosește izolarea ca o etapă esențială de pregătire. Vândut ca sclav de proprii săi frați, Iosif a petrecut ani în izolare, departe de familia sa și de tot ce cunoștea. Pentru a agrava situația, chiar și atunci când încerca să facă ceea ce era corect, a fost acuzat pe nedrept și aruncat în închisoare, unde a petrecut și mai mulți ani în singurătate și uitare. În ochii oamenilor, părea că Iosif fusese complet abandonat și că viața lui nu mai avea niciun scop sau viitor. Dar, la fel ca perioada de tăcere și singurătate care a fost necesară pentru alți mari lideri biblici, izolarea lui Iosif a făcut parte din planul lui Dumnezeu pentru viața lui. În închisoare, el a continuat să rămână credincios și să aibă încredere în Domnul, chiar și atunci când nu existau semne că situația sa s-ar schimba. În acest timp de uitare, Dumnezeu lucra în inima lui Iosif, modelându-i caracterul, răbdarea și umilința. Când a venit momentul potrivit, Dumnezeu l-a ridicat din închisoare direct în guvernul Egiptului. Într-o singură zi, Iosif a trecut de la statutul de prizonier la cel de guvernator, responsabil de salvarea nu doar a Egiptului, ci și a propriei sale familii și a multor națiuni în timpul foametei care avea să vină. Izolarea lui Iosif nu a fost un accident, ci o pregătire necesară pentru scopul mai mare pe care Dumnezeu îl avea pentru el. Fiecare provocare, fiecare moment de singurătate făcea parte din planul lui Dumnezeu pentru ca Iosif să fie pregătit pentru chemarea măreață ce avea să-i se încredințeze. Astfel, ceea ce părea a fi o perioadă de eșec s-a dovedit a fi o etapă fundamentală pentru succesul său și pentru împlinirea planurilor divine. Apostolul Pavel este un alt exemplu al cuiva care a experimentat izolarea și suferința într-un mod intens, dar care, în mijlocul slăbiciunii, a găsit harul și puterea lui Dumnezeu. Pe parcursul lucrării sale, Pavel s-a confruntat cu nenumărate dificultăți, persecuții, închisori și chiar un țepuș în carne, o suferință fizică sau spirituală care îl chinuia. Deși Pavel i-a cerut de 3 ori lui Dumnezeu să-i îndepărteze această suferință, răspunsul pe care l-a primit a fost diferit de ceea ce aștepta. Harul meu îți este de ajuns, căci puterea mea se desăvârșește în slăbiciune. 2 Corinteni 12:9. Acest verset cuprinde esența a ceea ce Pavel a învățat în timpul momentelor sale de izolare și durere. El a înțeles că adevărata putere nu vine din absența dificultăților, ci din prezența lui Dumnezeu în mijlocul dificultăților. Izolarea lui Pavel, fie din cauza călătoriilor sale solitare, fie din cauza închisorilor, nu a fost o perioadă fără scop. Din contră, în acea perioadă el a scris multe dintre scrisorile care astăzi formează Noul Testament, încurajând și instruind biserici din întreaga lume. Aceste perioade de singurătate i-au permis lui Pavel să-și aprofundeze dependența de Dumnezeu. În loc să vadă slăbiciunea sa ca pe un impediment în lucrare, a început să o privească drept mediul perfect pentru manifestarea puterii lui Dumnezeu.
Pavel ne învață că izolarea, suferința și slăbiciunea pot fi instrumente prin care Dumnezeu ne amintește că, în cele din urmă, nu depindem de propria noastră putere, ci de harul Său. În acest context, Pavel a experimentat adevărata putere a lui Dumnezeu, o putere care se manifestă în slăbiciune. Izolarea joacă un rol fundamental în creșterea și maturizarea credinței. În timpul perioadelor de singurătate, suntem forțați să ne confruntăm cu propriile noastre slăbiciuni și dependențe, ceea ce adesea ne conduce la o mai mare apropiere de Dumnezeu. Biblia ne arată, în mod repetat, că izolarea este adesea un teren fertil pentru dezvoltarea unei credințe mai profunde. Nu este o coincidență că marii oameni și femei ai lui Dumnezeu au trecut prin momente de singurătate înainte de a trăi mari realizări. Așteptarea și tăcerea sunt adesea privite ca ceva negativ în cultura noastră imediatistă, însă în economia lui Dumnezeu, timpul de așteptare este prețios. Este în acest spațiu de aparentă inactivitate că Dumnezeu lucrează la fundamentul credinței noastre, construind răbdare, perseverență și încredere. În timpul izolării, distracțiile noastre sunt eliminate, iar dependența noastră de Dumnezeu se intensifică. Aceste momente ne forțează să avem încredere în El, chiar și atunci când nu putem vedea ce face. În plus, izolarea ne oferă timp și spațiu pentru reflexie și căutare interioară. În tăcere putem auzi vocea lui Dumnezeu mai clar, fără distragerile lumii din jurul nostru. Într-o lume care valorizează activitatea constantă, izolarea poate părea o pierdere de timp, dar de fapt este o perioadă în care Dumnezeu ne pregătește pentru ceea ce urmează. Credința adevărată nu este construită doar în momentele de sărbătoare, ci mai ales în momentele de așteptare, când totul pare liniștit. Acolo ne modelează Dumnezeu, forjând o credință care este rezistentă și de neclintit. Acceptarea izolării ca parte a planului lui Dumnezeu poate fi o mare provocare, mai ales atunci când suntem obișnuiți să vedem prezența altor persoane, progresul vizibil și răspunsurile rapide ca semne că suntem pe drumul cel bun. Cu toate acestea, Biblia ne învață că izolarea nu este o pauză în planul lui Dumnezeu, ci o fază crucială în procesul de creștere și pregătire. Pentru mulți, izolarea este locul unde Dumnezeu lucrează cel mai profund, modelând și purificând inima copiilor săi. Acceptarea acestui timp de singurătate ca parte a planului divin necesită o schimbare de perspectivă. În loc să vedem izolarea ca pe un semn de eșec sau abandon, ar trebui să o vedem ca pe o oportunitate ca Dumnezeu să lucreze în zonele din viața noastră care au nevoie de transformare. În aceste momente, Dumnezeu ne dezvăluie slăbiciunile noastre, ne învață să ne încredem în El în mijlocul incertitudinii și ne pregătește pentru ceea ce El are pregătit pentru noi. Acceptarea izolării este de asemenea o expresie a credinței. Când avem încredere că Dumnezeu are controlul asupra tuturor lucrurilor, inclusiv asupra perioadelor de tăcere, demonstrăm o încredere matură și solidă în planul Său suveran. Deși nu putem întotdeauna înțelege de ce trecem printr-un anumit moment de singurătate, putem fi siguri că Dumnezeu este cu noi, ghidându-ne la fiecare pas. El nu ne abandonează niciodată, iar izolarea face parte din procesul de rafinare care ne pregătește pentru etapele următoare ale călătoriei noastre spirituale. De-a lungul Bibliei găsim numeroase exemple de personaje care au înfruntat izolarea și, prin acest proces, s-au întărit și au obținut mari victorii. Unul dintre cele mai emoționante exemple este cel al lui David. Când era tânăr, a fost uns de Samuel pentru a deveni următorul rege al Israelului, însă această chemare avea să se concretizeze abia după mulți ani. În acea perioadă, David a trecut prin faze de izolare profundă. A fost persecutat de Saul, a fost nevoit să fugă în deșerturi și peșteri, trăind ca un fugar. În multe momente David era singur, fără prieteni, fără sprijin, fără răspunsuri rapide din partea lui Dumnezeu. Cu toate acestea, în acea izolare, David a scris unii dintre cei mai profunzi psalmi, exprimându-și neliniștile, temerile,
dar și încrederea de neclintit în Dumnezeu. Acești psalmi au devenit o comoară spirituală pentru generații întregi și continuă să inspire oameni până în ziua de azi. Izolarea lui David nu a fost sfârșitul călătoriei sale, ci o pregătire pentru domnia care urma să vină. Când a devenit, în cele din urmă, rege, era un om modelat de experiențele singurătății, întărit în credința și încrederea sa în Domnul. Un alt exemplu este cel al lui Daniel, care, împreună cu prietenii săi, a fost dus în exil în Babilon. Despărțit de pământul său, de poporul și de tradițiile sale, Daniel a experimentat izolarea într-o țară străină. Chiar și așa, el a rămas ferm în credința sa și a continuat să se roage lui Dumnezeu, chiar și atunci când aceasta i-a pus viața în pericol. Daniel a demonstrat că izolarea nu poate separa pe cineva de prezența lui Dumnezeu. Dimpotrivă, el a arătat că credința poate deveni mai puternică în vremuri de singurătate, rezultând într-o mărturie puternică ce a inspirat regi și imperii. Aceste exemple biblice arată că izolarea, departe de a fi un obstacol, poate fi trambulina către mari realizări. Dumnezeu folosește izolarea pentru a modela caracterul și credința slujitorilor săi, pregătindu-i pentru scopul pe care l-are pregătit. Una dintre cele mai dificile lecții pentru noi, oamenii, este să acceptăm izolarea ca parte a planului lui Dumnezeu pentru viețile noastre. Suntem înclinați în mod natural să evităm singurătatea și liniștea, preferând confortul companiei și zgomotul activității constante. Dar adevărul este că Dumnezeu, în înțelepciunea sa, ne conduce adesea spre izolare pentru a ne învăța ceva ce poate fi învățat doar în liniște. Acceptarea izolării ca parte a planului său necesită o încredere profundă în suveranitatea și scopurile sale. În cartea lui Isaia, Dumnezeu spune: "Gândurile mele nu sunt gândurile voastre și căile voastre nu sunt căile mele." Isaia 5:10 și 5:8. Acest lucru ne amintește că de multe ori calea pe care Dumnezeu o alege pentru noi nu este cea pe care am aștepta-o sau am alege-o noi înșine. Izolarea poate părea un ocol sau o întârziere, dar de fapt poate fi calea exactă prin care Dumnezeu ne duce la destinația noastră. Acceptarea izolării înseamnă de asemenea recunoașterea faptului că Dumnezeu lucrează, chiar și atunci când nu putem vedea. Lipsa activității aparente nu înseamnă că Dumnezeu este inactiv. Dimpotrivă, în acele momente de liniște, El operează cele mai mari transformări din interiorul nostru. El purifică inimile noastre, ne ajustează viziunea și ne pregătește pentru următorul pas al călătoriei noastre. Această acceptare este un act de credință și de supunere, încredințându-ne că, chiar și atunci când nu înțelegem, Dumnezeu este la cârmă și voia sa este întotdeauna bună, plăcută și desăvârșită. Când acceptăm izolarea ca parte a planului lui Dumnezeu, declarăm că încrederea noastră nu se află în circumstanțe sau aparențe, ci în Dumnezeu, care este mai presus de toate lucrurile. Și această încredere ne capacitează să înfruntăm singurătatea cu curaj, știind că Dumnezeu lucrează în noi și prin noi, pentru gloria sa și pentru binele nostru. Izolarea, atunci când este privită din perspectiva lui Dumnezeu, este un preludiu pentru mari binecuvântări. El nu ne lasă singuri întâmplător și nici nu ne permite să trecem prin momente de singurătate fără un scop. Dimpotrivă, fiecare perioadă de izolare are o semnificație profundă în planul divin, modelându-ne caracterul, întărindu-ne credința și pregătindu-ne pentru etapele următoare ale călătoriei noastre spirituale. Poveștile lui Moise, Ilie, Isus, Iosif, Pavel, Iacov, David și Daniel ne arată că, înaintea marilor misiuni și realizări, există întotdeauna un timp de pregătire tăcută. Izolarea este adesea locul în care Dumnezeu ne întâlnește într-un mod mai intim, ne confruntă, ne transformă și ne pregătește pentru ceea ce urmează. Este în tăcere că auzim cel mai clar vocea sa și este în singurătate că învățăm să depindem de El pe deplin.
Dacă ai trecut deja prin momente de singurătate sau treci printr-un astfel de moment acum, să știi că nu ești singur. Dumnezeu este cu tine, lucrând într-un mod pe care poate nu-l poți vedea încă. Distribuiți în comentarii cum v-au modelat aceste experiențe în umblarea voastră cu Dumnezeu și ce ați învățat în acele momente. Dacă acest videoclip v-a atins inima, nu uitați să vă abonați la canal pentru mai multe mesaje care vă întăresc credința. În plus, împărtășiți acest conținut cu cineva care ar putea avea nevoie de un cuvânt de încurajare astăzi. Haideți să continuăm împreună această călătorie a credinței și nu plecați încă. Următorul videoclip apare deja pe ecran, ne vedem acolo. Nu ratați șansa de a vă spori credința. Iați acum cartea electronică Calea Sacră. Faceți click pe linkul din primul comentariu și dezvoltați o legătură mai profundă cu Dumnezeu.